Hai mă mai repede, Cătălina, nu te mai screme atâta și râzi în continuu ca o ultima proastă, că vreau să mă pregătesc o dată să mă întâlnesc cu Andrei după pauză, da? Te rog frumos, dă-mi lip gloss-ul ăla mai repede. Da, ți-l dau acum, stai să-l găsesc, așteaptă 2 minute. Și după trebuie să-mi fac și eyeliner-ul, că zici că mi-l-am făcut legat la mâini, să mor eu de nu. Ok, hai să începem. Păi tu mi-ai dat lipici? Băi, Cătălina, dai să-mi pasă la cap în pui mei, că nu este amuzant. Cum mă mai pup eu acum, Andrei? Uite-te și tu că am buzele lipicioase, handicapata naibii, uite. Oh, haide, plângi un pic, că deja mă enervezi. Aoleu, apa asta miroase a rahat. Ana, te uiți puțin să vezi dacă nu mai mi se pare sau miroase apa asta a rahat, uite-te. Ce-s eu, experimentul tău sau cum adică? Da, dă-o încoace presupun, hai să miros, ia. Nu, miroase apă normală, Cătălina. Nu, dar ești foarte nesimțită, mi-ai dat în ochi acum să te ia, du-te de aici. O, Doamne.